prin casă în pornit, și vă vom spune dacă tot ce noi am găsit. Copii cu mii și hati, și-au numai note mari, și trec numai pe fete, păi ăștia dați până. Mai sunt și de ăștia, frate, ce nu citesc o carte, la semaforul casei nu se opresc la stop. Repede o să încercăm, drumul bun să le arătăm, doar pe verde știm se trece, doar foarte bine. La noi în clasă, mulți obținem rezultate bune. Prin urmare, o vom spune sus și tare, ne mândrim toți să ne asculte cu cei care sunt în frunte. Părinți și voi, copii ce asistați, îmi priveagă multe lucruri o să ascultați. Veniți să vă uitați, dacă te uiți la ele, zăul poți uita. Nu le place
și voi spune.
strică întotdeauna treaba. Câte unul se grăbește, să răspundă nu gândește, altul scrie, repete și mănâncă litere. Eu fi foame, frățioară. Nu, are pline cu putere, pâine 11 mere. Mai sunt unii copilași ce se cred că-s marțintași, nu-s pușcași și nici acași, ca în filmele cu apași. Însă trag de părul fetițelor. Eu pot să încheiere prin care ridicați în cer. Se ascultați pe părinte, să fiți peste tot cu mine, să învățați mere mai bine. Și ca și mine, în școală putea să fii, părinții să fiu. Prin școală am colindat, am glumit și am cântat, pe câțiva am și distrat, pe câțiva am înțeles. Așteptăm și un îndreptat, dacă n-am avut ecou, nu dăm nimic pe stilou, ce o să venim din nou. Oameni buni, obiceiurile rămân, pe cei buni se lăudăm, pe cei rei se criticăm. Iar acum în încheiere vă zicem la revedere, să strigăm toți într-un glas, școală dragă, frumoasă! O să venim peste 3 luni și mai harnici și mai buni. Și bun rămas cu toții din sufletul. Iată ne-am ajuns frate de stăpâne, câte sunt, dacă mândesc o băi cu uimire. Clasa primă era mulțit, cum e motul, cu gândul tot la mama, la tata și la joc. Și-am învățat cu drag în tăceri 4 ani, aflat-am despre țară încă cu dușmanul, călătorit cu gândul făcut-am peste țară. Și cunoscut la luna și a 4 cărări. Ne-a intrat în clasă și noi ne linișteam cu sufletul la gură, cu gândul așteptam. Vorbea și vânt și apri, cânta cu noi în cor, ne-a fost și mamă, soră, prieten tuturor. Fata noastră perestră la niște de zi și are puternice, negre și senin. Merite pentru cum am strâns învățătura și toate lucrurile ce ne-au părut făcut. Dragă doamnă învățătoare, iată vremea a sosit, trecut timpul ca o boare și sfârșitul a venit. Și acum, adio, dragă noastră învățătoare, veți da în amintiri ca scopere lor. Adio, dragii noștri iubiți învățători, și bun găsit să spuneți mai dăm profet. Ne-ați făcut ca să înțelegem, slovedeți legat de greu, ne-ați făcut ca să culegem ce e bine tot mereu. Rugăm acum cu toții, de față cu părinții, să învățăm mai bine și să fim mai uniți. Ne întâlnim transincem, cu toții arcoioși, dar nu mutează dată de ani cei frumoși. Iar acum la revedere, doamnă! Noi, fiii dumneavoastră, am plecat spre alte, spre o altă doamnă, dar folosit o
viața lor. Și cu inimile pline de aducerile aminte vom șopti prin tot ce facem noi, îți mulțumim cernic. Dragi invitați, clasa pregătitoare împreună cu clasa 1 vă prezintă serbarea abecedarului. Ismul noi durător, anul întreg am cercetat, cartea toată luxinat, literele le-am aflat, ne-am văzut, ne-am cunoscut, pe tine le-am înțesut, dacă în viață ne-am crescut. Numele Bățișăm, de nu știi să știm, de mașini cu tot, discurândător, mame, tați, frați, veriști, dragii noștri spectatori. Eu sunt Adela Alpină, am în facultii autii, alba miere și lumină, soarele cunoaște. Strândorul zis, ce să spun, că te mă întreb, eu o să-ți răspund tot că mai
dragă, Doamne, dragă, orice primeția, dragă, dragule și dați-mă sunde. Oare ce vrea să zică de mine mai tare? Eu sunt de la furnică, dar îmi duc în spinare. Eu sunt Ana, eu știu, am nevoie, dar eu știu, că nu mă exista, nu mă urla de hana ta.
avere sulla tua figlia. Della flotta e a vita mare in educati mari. E su sorricero si saprà nella deduzione fino a vedere che si se ne bruciò. E tutto asciuttavo dare figlio su da dentro per deschiare su balao con tramiere un es un pudin, poi devo dire scappano magari l'uscia su da per mamma. E su bebè a casa mia viene e se lo vie fino a voi conosci. Duplo usciare a parte vedete e sono trasformato in cosa conosciuta. Eu studiei la stilofon, così entrando, segnare al saxofon, e trascritti fatte. Tigre, che l'insalare della uscia comunitaria è un cuscino del cui che ogni nel possono qui.
de școală. Lăsăm în urmă griji și probleme, vacanța pline cu alte teme. Teme de joacă și teme de vis, orice ne dorim ne e permis. Mergem la scară, pomi urcăm, știm noi ce înseamnă să ne jucăm. Cu soarele pe alb și un vis de neuitat, vacanța a venit, școala s-a terminat. Prin grădină la bunici, fiori noi alergăm, bucuria vacanței pe chipuri arătăm. Fluturași colorați, de sus i-ar volbura, ce-o să fim chiar fericiți, cum eram altcumva, dar totuși vara n-o să țin o veșnicie și va veni iar toamna cea pustie. Se zbovește că azi vine cineva iubit, dar cine? Strigă ragăbete tare, azi vine vacanța mare. Iată capul postit, pe domnea în veselie, de-a joc și bucurie, libertate, veselie. De pădorița pe soare, veți putea merge la mare, măcoaia o adorați, sus pe munte să urcați. Dacă aveți bunici la țară, nu răsfăți să înconjurăm, de bunice și ocrotiți și scăldat prin gratuit. Vacanță, te-am așteptat, ai venit și minunat, stimare, cu soare, te iubim, vacanță mare.
spunea unei pătuci de gândea ce să mai facă. Ducându-se pe drum, vede o trăsură gândind între el. Repede se găia un client mare și ridică drept în sus. În sărășură era boierul cu toana și cu sitiul care mâna caie. Boierul, văzându-l pe păcală, spuse sitiului să oprească caie și tine. Bună ziua! Mulțumim! Dar ce faci aici? Apoi am pus și eu lista să se odinească o lecuță, că apoi îl duc acasă. La dumneavoastră unde vă duceți? Noi am auzit de o multă cală care păcălește oameni și ne-am gândit că mergem să-l găsim, să ne păcălească și pe noi. Mergeți mai departe, că eu sunt păcată. Nu pot să vă păcălesc acum, că ne-am uitat păcălitorul acasă. Dar dacă voi să vă păcălesc, mă duc până aici în sat acasă, după păcălitor și vă păcălesc după. Dacă vreți să vine grabă, să se dea jos din trăsură și cu pana și dumneavoastră cu caune țineți ăsta, lemnuiți, dar să nu se întrage nici într-o parte, că eu vin da. Se face seara, păcalul nu mai vine. Care ca o noapte întreagă și până a doua zi după amiază, nu mai înțelege un om pe acolo. Bună ziua! Bună ziua! Dar voi ne-ați ce faceți acum? Mi-a spus că vine de păcală, de dragă, cu trăsura să mă păcălească și nu mai vine. Dar voi cu toane, nu-i despre păcălerea asta, că s-a dus cu trăsură și cu cai cu două. Următorul program va determina numai raportul părinților sau împreună cu aceștia. Genul program. Divertiment. A fost odată la mici, o regină ca în potei. Era frumoasă, dar și rea, pe vară nu-i păsa. Să fie ea cea mai cea. Nu era din calendar să nu se admire ea și ea. Oblidă, oblijoară, dată de la Egona să vadă cine e cea mai frumoasă, asta tu nu creasă. Dacă spui că nu sunt eu, te transformă în cior. Lău! Oblina nu putu minți și adevărul că toți anul circulă cu oameni vești, că doar una cea mai cea, așa albă ca să pară asemenea. Eu sunt militar și nu fac lucruri. Dacă nu te numești, colugan sau plugan, mai bine mă ocolești. Destinația curie, roată de energie și de note bunătăți să facă destinația. Mila mea de tine și, deși eu am promis să te omor, mai bine iată un pașaport să fugi îndată, că nu-i bine fac de seamă în mâna locală. Anul care vara a fugit și peste 7 fetițe a nimerit, care, fiind doar niște puși, se antrenau să facă muncă. Oblida aia așa măstit, adevărul negreșit, că rivada sa, aducă rivada, încă mai curea. De vizată învățătoare, regina a plecat în grabă mare. Draga mea, ești noastră puță, crezi că ai fost prea plănătuță. Nu mai vreau de uși un pic din margarina asta cu pletească? Chimicale a măsit și pe loc s-a pus. Când piticii au venit, mare jale s-a făcut. Să căuți sac, din dată și apă, să urca pe ștele și stează ca strada a plecat. Sunt epic și acum, sunt pe coada înșelat. E nene, te-a fumat, să dea la sărătat. Gata, mă iubită, că te-am înșelat, dar promit că nu mai fac, decât tine mă fac. Dacă noi astăzi m-am prezentat, această lume prezată, nu pentru că ai expirat. A fost odată
chiar dacă televiziunea ne acaparează ziua, numai cu citințe și totul e o fantezie, iar acum la încheiere, în loc de la revedere, vă dăm un sfat de la revedere, fiți copii cât mai puteți. Copilăria mea din a 3 ani, mi trage sufletul până pe putericale, poate reiata și creștea până vice de aur, trec pe sub ferestre ploi, Când eram mică, legat în umblată locuneană, de asta până steaua de acolo, n-am primit. Oh, ce sus am prins și frumoasele stele, nu le mai văd, ne-am mutat în lumea curată. Pelerinat spune că alături acasă, grădina mea, grădina copilăriei mele, avea odată stradul și alei. Pe pradă de neite, îmi doreau pasele, derutau peste rat, bătrânii mei, și cu o străbătare verde înălțită. La ușa ce se baie pe drum și în pragul puterajul, vede amintiri din ceea ce am fost și eu. Odăile pustinii se arată ce mari mi se tăiau odată când ne măsuram titil cu pași șovelnici și mărunți de copii. Era așa de înalt la cunoscut și ușile erau atât de grele când încercam să mă ascund ținându-mi răsuflarea după ele. Părinții, Diana Valeriana, părinții Pactorii, cât pentru Dina, de crezi, mai mare decât ei, nu le deranjează de liceu. E rușine că sunt prea bătrâni, prea bolnavi, pentru noi, prea modiși, prea simpli părinți. Vinovați pentru timpul pierdut, ne privesc în tăcere. apoi își mută privirea în teacă, în raza încumecată de cer se subție și doriți prin prezența o clipă să ni se creeze în pământ temei.
Vasile. Mateșan Andrada Paulina. Mateșan Paul Luigi. Azan Raisa Marilena. Petran Maria Nicoleta. Bodina Florina Tania Mara. Russo Fabio Raffaele. Varga Alexandra. Avem respective 5 elei care pot promova și urmează premierea. Diplomă cu calificativ de foarte bine, Sumenica. Diplomă pentru rezultate foarte bune la învățătură lui Oșan Alexandra Luna. O diplomă se acordă și lui Răzvan Podină Denis, tot pentru foarte bune rezultate foarte bune obținute la învățătură și care. Sărăcuță Dan George, pentru rezultate foarte bune și bune la învățătură și care. Și Petran Emanuela. La clasa a doua avem tot 5 elevi înscriși, toți au promovat și avem 2 diplome de rezultate bune și foarte bune la învățătură. Salvăm Paula Rebecca. La fel pentru rezultate bune și foarte bune la învățătură, Paula Lorena.
doi elevi, și anume Gheorghe Denis și Mateșan Adela, literari. Acești elevi au participat și la concursul Canguru, au primit și o diplomă unde au obținut rezultate foarte bune. De asemenea, au participat la concursul național Evaluarea în educație la Baia Mare, unde la fel am obținut rezultate foarte frumoase, din păcate medalie, nu? Dar să sperăm că nu o să fie. Tot la clasa 3-a, în ordinea mediilor, se clasează Mare Camelia Alexandra. De asemenea, a participat la concursul CAC. Mai avem încă doi elevi, și anume Ilieș Denis și Tiș Daria, cu rezultate bune la Acum urmează clasa a 4-a. Dintr-un efectiv de 7 elevi, au promovat toți, iar situația se prezintă în felul următor. Medii de foarte bine, cu felicitări, Cotoțiu, Coralia, Nicola. Vreau să vă spun că și cei din clasa 4 au participat la concursul Evaluarea în educație la limba română, unde Coralia a obținut un punctaj în a doua etapă de 94 de puncte din 100, iar în a doua etapă a obținut 84. Felicitări! Și anul următor sper să mai participe, pentru că acești copii sunt obișnuiți cu concursurile și o să facă treaba bună. Nu foarte departe de Coralia sunt două fetițe foarte harnice și frumoase, și anume o Patricia și Tărăbuța Ana Maria. Felicitări și lor! Și ele au participat la concurs, unde au obținut 84 de puncte și 90, da? Felicitări, fetelor! Mai avem doi cavaleri din clasa a 4-a, sigur că nu o să-i uităm nici pe ei, Tohătan Cătălin Paul. Ei au participat și la Olimpiada de Matematică, sunt matematicienii clasei. Și Mateșan Lănuț. Cel mai mare matematician. Mai avem două diplome, și anume cu rezultate la învățătură și purtare bune, Jos Mariana
pentru încurajare mai avem unele, măcar pentru prezențe, acordăm o diplomă și anume Ruț Gheorghe. Vă mulțumim. Am început cu fiecare a învățat bine și copii. Am terminat bine și copii. Trebuie urmează o organizație copii. Monica Cristina, suo presentatore. Bola Giovino, Cotolin, Obbligato, Bolas Andrea Julio, oppure giornate forte.
Premiul 3, Pop Cătălin Marian, rezultate foarte bune și media 9. Mulțumesc! Bună ziua! Clasa 6-a, dintr-un efectiv de 10 elevi, toți au promovat în echipă, dar 6 dintre ei vor fi răsplătiți pentru munca lor. Avem un premiu de excelență care se acordă domnișoarei Roz Oana pentru rezultate excelente, mai precis, media 10. Două premii întâi se acordă elevilor Dan Cristian și Dunga Mirela. Au avut aceeași medie, 9,73. Vreau să mulțumesc părinților mei pentru că m-au susținut în tot ce fac. Atât. Mai avem 3 mențiuni. Domnișoara Mateșa Ora și Sensator de grup, având aceleași medii, 8,93. Ciudasiu Daniel. La clasa a 7-a avem următoarele teme. Premiul întâi se acordă elevului Mateșan Alexandru Ionuț, care a obținut acest premiu cu media 9,66. Urmează premiul 2, acordat elevului Andrei Tanacius Cipia, care obține acest premiu cu media 9,38. Premiul 3 se acordă elevei exemple Mădălina Cristina, care obține acest premiu cu media 9,11. Urmează mențiunile. Mențiunea întâi, Popa Cristina Cosmina, cu media 9,66. Nu, 8,66, mă scuzați. Pulșa Tremus, 8,63, mențiune 2. Și Ionescu Cătălina Larisa, cu media 8,65. Și după cum poate mulți părintători din țară știți, noi anul acesta 2 în 1 înseamnă, da? Clasa 5-a și clasa 8-a, deci nu mai auziți și nu mai auziți. Am avut o clasă excelentă în clasa 8-a, când am avut festivitatea de final, am avut foarte mari emoții, de fapt am spus că o să vă spun mai multe astăzi, dar nu reușesc nici astăzi să vă spun foarte multe. Am avut o clasă extraordinară.
părinților și tuturor celor care i-au susținut și cu ajutorul cărora ne putem lăuda. N-aș vrea să spun, dar totuși o spun, o să regretăm această clasă, dar să sperăm că nu va dura mult și să mai avem încă una la fel de bună. Trebuie neapărat să vă spun, din 14 elevi, am fost până anul trecut 15, Raul a plecat, am rămas 14. Din 14 elevi, am început clasa 8-a, am terminat 14, dar ce vreau să vă spun, sunt mediile foarte, foarte mari și medii obținute pe merit. Avem un premiu de excelență, media generală 10 și ultima mențiune, o să vedeți, este al 11-lea elev premiat cu media 850. Nici cu celelalte medii nu e rușine, sunt peste 750. Deci mulțumesc încă o dată părinților că ne-au oferit șansa să fim cadre didactice, să fim îndrumători unor asemenea copii. Și începem cu premiul de excelență. Suntem obișnuiți deja de anul trecut cu acest premiu de excelență, pe care îl acordăm cu tot meritul Eldebei, Gavici, Denisa, Dariana, media 10. Felicitări încă o dată și să ții tot așa. Avem un premiu întâi, obținut cu media 9,78, elevii Kennedy Andreea Rahela. Premiul 2, Gheorghe Gabriela Rachita, media 9,76. Premiul 3, cu media 9,73, Cotoțiu Gabriel Cristian. Mențiuni. Avem. Dobădan Adrian Sergiu, media 9,63. Cupșe Ioana, 9,57. Dobădan Eugen Octavian, 8,76. Uța Marius Cătălin, 8,71. Pinte Laura, 8,63. Dan Lucian, 8,60. Vârsta Lădălina Rosalia, 8,50.
i-ați sprijinit pe copii, i-ați îndrumat, ați interesat de soarta lor. Vreau în continuare să apelez la școală tot timpul să fiți interesați cu ceva copiii noștri, pentru că sunt și cazuri, nu vorbim acum despre un moment, sunt și alte cazuri puțin vreme. Vedeți că vreți să vedeți acum în fața succes examenul care a fost. Dumneavoastră să răzavă la părinți, colegilor, colegilor de sus, care elevilor, avansă, Clasa 8 rămâne cu un minut. Aici, care au contoare, care nu au, încă apar niște neclarificări.